dimineața, numele meu este Narcis Teodorescu și bine ați venit pe canalul nostru de YouTube Școala de Trading. Haideți să vedem ce face Bitcoin-ul sau ce are de gând să facă în zilele următoare. Bun. Se pare că a mers aseară și a testat rezistența, ba chiar a încercat să o rupă, da? Povestim că avem o rezistență foarte puternică aici la 42.700, a retestat-o și până la urmă a rupt-o, n-a putut să o țină și acum a creat un tipar, haideți să ne uităm pe 30 de minute, un symmetrical triangle, da? Un triunghi, și sunt șanse foarte mari, da? De ce? Acest triunghi de obicei poate să rupă fie în partea de sus, fie în partea de jos. Tot timpul trebuie să așteptăm să vedem direcția în care rupe. De obicei nu o să rupă așa. O să rupă, retestează și pleacă. Sau rupe partea de jos, retestează și pleacă. Da? Bun. Haideți să ne uităm pe daily să vedem cum s-a închis lumânarea. S-a închis destul de bine. Am avut aici o bătaie, pot spune, între cumpărători și vânzători. De ce? De fiecare dată când avem un doji, este o luptă între cei care cumpără și cei care vând. Și avem cam 1, 2, 3 zile la rând, da? Vânzătorii tot au încercat să ducă prețul în jos, iar cumpărătorii, balenele, au încercat să ridice prețul, ceea ce până la urmă a și plecat în sus. Dar, de obicei, după ce se întâmplă chestia asta, or să mai vină ceva lumânări de genul. Adică clar că trendul este în sus, fiindcă am avut o luptă, să vede cine a câștigat și acum ușor, ușor se mai consolidează și merge mai departe. Da? Bineînțeles până la prima rezistență puternică, adică linia albastră. Bun, în principiu cam atât legat de Bitcoin. Haideți să vedem e-goldul. E-goldul se vede cum respectă tiparul. Da? În momentul de față suntem la un suport unde am avut suport foarte puternic, am avut o cădere puternică, am ajuns în zona de consolidare, mai exact în zona de acumulare, s-a acumulat câteva zile, 1, 2, 3, 4 zile, chiar 5, a plecat de aici. Dacă astăzi ține suportul 205, mâine sunt șanse foarte mari să încerce să rupă rezistența. Rezistența fiind undeva la 211. Dacă rupe 211, următorul target puternic este 245 sau undeva un pic mai jos. 2 secunde. 235-236, zona aceasta, da? Unde a fost de foarte multe ori suport. Se vede, da? Bun, în principiu cam atât și de e-gold. Haideți să ne uităm și la Ethereum. Ethereum la fel are o rezistență foarte puternică. Aici practic este într-un canal descendent. Suport. Zona asta este foarte puternică. A fost o zonă de acumulare și acum să plece de aici 3355 este o zonă de rezistență foarte puternică. După ce o rupe pe asta, mai are câteva zone și apoi vedem ce o să facă. Dar în principiu dacă Bitcoin nu pleacă, o să tragă după el cam tot ce se poate. Da? Bun, vreau să vă spun, pentru mai multe informații intrați pe canalul meu de Twitter. Da? O să încerc să postez în fiecare zi chestii legate de Bitcoin, tipare, când rupe, când pleacă, când, da? Tot ce ține, fiindcă contează mult de tot să fie în timp real și cât se poate de repede, da? Exact cum am spus și aici, aștepta să rupă rezistența, într-adevăr, a rupt, tot timpul o să rupă, fie în sus, fie în jos, asta e. Trebuie să așteptăm să confirme o direcție, da? Bun, încă o chestie, începând de astăzi, am făcut la site-ul nostru, astăzi o să terminăm, undeva unde cursanții poate să spună ce părere au cei care au văzut cursul, da? Așteptăm părerile lor, ba chiar există și o să vă las în descriere și un link să vă
cei care ați văzut cursul să vă spuneți părerea acolo, fiindcă pentru mine și pentru comunitate contează foarte mult, da? Fiindcă ideea e cu cât avem mai multe păreri ale oamenilor care au văzut, cu atâta oamenii au mai multă încredere și știu ce o să învețe. De ce? Chiar ieri am primit un mesaj foarte interesant unde cineva îmi spunea o chestie care mi-a plăcut maxim și m-a făcut să îmi dau seama că ceea ce fac bine. Da? Spune ceva de genul: bună seara, Narcis, dintre toate școlile de trading te-am ales pe tine pentru că te admir și te apreciez pentru tot ceea ce faci. Felicitări! Adică îmi doresc mult de tot să putem face ceva frumos, să putem să ne ajutăm și să putem să evoluăm toți. Adică trebuie să înțelegeți că scopul acestui canal și cursului și absolut tot ce fac este ca toată lumea să aibă ceva de câștigat. Da? Gândiți-vă că sunt o grămadă de alte cursuri sau sunt o grămadă de clipuri pe YouTube, da? Unde puteți să vă uitați ore în șir sau zile în șir, dar eu am structurat totul, am făcut totul compact încât oamenii să înțeleagă și să vadă lucrurile foarte simple. De exemplu, îmi povestea astăzi un domn că el stă și se mai uită pe YouTube și învață și eu explicam: o să ajungi să înveți atât de multe în chestii încât o să fii bulversat și nu o să știi ce să faci. Eu cred că foarte mulți dintre voi exact așa sunteți. Adică imaginea de ansamblu trebuie să o aveți în cap așa: zona de suport cumpărăm, zona de rezistență vindem. Zona de suport cumpărăm, a rupt rezistența, devine suport, cumpărăm, zona de rezistență vindem. Adică lucrurile trebuie să fie foarte, foarte simple. Cu cât ne complicăm, cu atât practic nu mai vedem imaginea de ansamblu, exact cum suntem și aici. Adică dacă vrei să cumperi o monedă, da, nu o cumperi aici. De ce îi cumpăr aici? De ce îi cumpăr aici? Nu, o cumperi aici când ești la suport și ai potențial să dublezi banii. Poți să durezi o săptămână sau o lună sau 3, n-are importanță. E vorba de potențial. Gândiți-vă că totul se rezumă la potențial și la răbdare. Da? Bun, în principiu cam atât am vrut să vă spun. Nu uitați de Telegram, scuzați, de Twitter. Da? Intrați aici dacă vreți să găsiți mai multe și tot timpul o să încerc să postez chestii noi care o să vă ajute. Vă doresc o zi minunată, baftă și Doamne ajută!